Bună ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 14 iunie, aici la UFX Markets. Wall Street a încheiat ziua de tranzacționare în roșu, întrucât Nasdaq a scăzut cu 0,83%, Dow Jones a pierdut 1,05%, iar S&P a închis de asemenea negativ, pierzând 1,16%. Dolarul american și-a început tranzacționarea diferit în funcție de fiecare valută concurentă, întrucât investitorii sunt în așteptarea alegerilor din Grecia de săptămâna viitoare. În plus, indicele Core Retail Sales, MM, s-a publicat la minus 0,4 dolari. O valoare mai mică decât așteptările pieței. De asemenea, indicele PPI a scăzut la minus 1%, deși previziunile indicau o creștere până la 0,1%. Astăzi este așteptată întâlnirea OPEC, iar indicii Core, CPI și Unemployment Claims sunt așteptați neschimbați la 0,2%, respectiv 337K. Pe bursa de mărfuri, prețul aurului s-a majorat cu 0,43% și s-a închis la 1617 dolari per uncie, în urma speculațiilor că oamenii politici vor decide luarea de noi măsuri stimulative pentru creșterea economică, lucru care ar crește cererea de lingouri care să contrabalanceze inflația. Țițeiul a pierdut însă 0,58%, închizând la 82,60 dolari per baril, după ce indicele rezervelor de țiței s-a publicat la o valoare mai mare decât așteptările. Euro s-a apreciat în fața dolarului, întrucât datele economice din SUA stimulează așteptările că prețurile cu amănuntul să scadă și Rezerva Federală să ia noi măsuri pentru redresarea economiei americane. Conform graficului de 4 ore, tranzacționarea sub nivelul suport de 1,2525 ar putea însemna trimiterea cursului spre următorul nivel de suport de 1,2450, dar dacă perechea trece peste nivelul de rezistență de 1,26, cursul ar putea ajunge în zona de 1,2650 sau chiar 1,27. Astăzi se așteaptă raportul lunar al Băncii Centrale Europene, iar indicele Core CPI este așteptat neschimbat la 2,4%. Euro ultima valoare 1,2564. Lira sterlină și-a încheiat tranzacționarea pe poziție negativă în fața dolarului, sub nivelul de rezistență de 1,56. Pentru a treia zi consecutiv, perechea nu a reușit să treacă de acest nivel de rezistență. Și cât timp tranzacționarea va continua sub 1,56, cursul va rămâne bearish. Dacă nivelul de rezistență este însă trecut, cursul va putea urca spre 1,58 sau chiar 1,6. Lira sterlină, ultima valoare, 1,5524. Dolarul australian s-a depreciat în fața dolarului american, cursul oscilând zilnic între valoarea suport de 0,9860 și cea de rezistență de 1. Doar dacă aceste niveluri sunt străpunse, vom putea asista la o tendință clară bearish sau bullish. Dolarul australian, ultima valoare, 0,9959. Asta este tot pentru astăzi. Sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la ufxmarkets.com.